Salutare, deci este vorba despre un Peugeot 2008 din 2014, 1.2 benzină VTI cu distribuția pe curea imersată în ulei, 3 pistoane bineînțeles. Ce s-a întâmplat în primul rând, mașina nu mergea bine și avea o eroare, o să pun eroarea în descriere. Aici stai să o lanternuță de aici, să vedem ce s-a întâmplat. Imediat. O valvă de la pistonul numărul 3 a cedat, după cum se vede, pe evacuare și mașina raporta o eroare. O să pun în descriere eroarea. Da? Să revenim la povestea cu consumul de ulei, că bănuiesc că asta interesează pe toată lumea care caută informații pe despre acest motor. Deci s-a demontat baia de ulei, extensia asta de bloc motor sau de carter, cum vreți să o numiți. Aici vine filtrul de ulei, pe partea cealaltă. Nu e un pic de dezastru în garaj aici, că nu e prea loc. Deci se demontează baia de ulei, asta, extra carterul ăsta sau cum se numește, altfel nu se poate. Să ajungi la arborele cotit, de unde desfaci pistonele. Dar ca să desfaci, să ajungi acolo, trebuie să ori să dai cutia jos, ori să ții cutia pe loc, cum am făcut eu. N-am umblat la cutie, cutia e nemișcată și am mișcat motorul. Motorul care trebuie mișcat din cauza, avem o tablă aici, din cauza asta sunt două șuruburi aici la partea de jos, prinse de extensia aia de carter pe care v-am arătat-o mai devreme. Deci de asta trebuie demontat ambreiaj, volantă, dată jos de aici și deșurubate două șurubele din astea de 8, cu cheie de 8, șuruburi de 6 sau de cât sunt aici, unul și încă unul acolo. Deci aici unde vine extra blocul ăsta motor, partea aia de jos. S-a demontat un șurub de la aerul condiționat, de jos din stânga de acolo. S-a demontat, s-a îndepărtat ăsta catalizatorul. S-a suspendat motorul, s-a demontat întinzător de aici pe poziție, întinzătorul curelei. Da, și s-a procedat la scoaterea pistoanelor. Pistonul numărul 3 ne-a o problemă cu valva. Deja am luat jos segment. Dar haideți să ne uităm de ce consumă ulei motorul ăsta. Dacă ne uităm aici, dacă focalizează, o să vedem câtă mizerie este aici, în senzorul ăsta care trebuie să curețe pistonul de cămașa pistonului. Da? Care trebuie să curețe cămașa pistonului de ulei, să vedem câtă mizerie este aici. Mizerie adunată, depusă. Înțeleg că se face și de la cureaua asta imersată, se fac niște scame din astea, se descompune și atunci vedem că este foarte murdar aici. Sunt niște găurele care au pe ăsta. Deci ăsta are un arc aici înăuntru și găurele astea pe ăsta l-am mai curățat eu. Ia să vedem, am curățat cu cutterul. Uite aici. Uitați mizeria, ce frumoasă este. Cum să treacă uleiul, să ajungă în... Sunt găurele pe partea cealaltă, se văd. Astea sunt foarte blocate. Da? Deci el nu poate șterge bine cămașa pistonului să adune uleiul, să-l ducă jos în carter, în baie. Da? Din cauza asta. Comandat alți, bineînțeles, ca să nu mai vorbim și aici. Deci ăsta era unde stă pistonul, unde stă segmentul de care curăță uleiul ia în jos. Da? Uite ce e aici. Să ne uităm. Deci, după cum se vede, e jale. Asta e demontat segmentul, uitați și aici. Găuri infundate.
Despre asta e vorba. Aștept segmenții, am luat alți segmenți, s-a schimbat codul. O să pun și codul de segmenții, dar bine, special pentru motorizarea asta fără turbină. Deci ăsta e 1.2 VTI, nu HTP. Celelalte cu turbo sunt HTP. O să mai pun în descriere eroarea pe care o avea din cauza valvei sparte. Și n-am filmat de la început cu demontatul, dar e simplu. Capac motor, admisie, jos, chiulasă, suport motor de acolo, bineînțeles desfăcută distribuția, trebuie să știi cum vine la punct. Pistonul 3 trebuie să fie sus, axele au niște blocatori aici care sunt aici. Asta vine blocat pe axe. Da. Mai multe etape pe care nu le-am filmat din păcate și nu. Acum să aștept segmenții și supapa și apoi procedăm la asamblat la loc și asta trebuie curățat carterul ăsta de silicon și pe bloc, curățat, reasamblat, după ce schimbăm și curățăm pistoanele și schimbăm segmenții. La pistonul 2, da, așa vine cu săgeata spre distribuție. La pistonul 2 aproape erau aliniați, deci segmentul de foc și de compresie erau aproape aliniați. În partea cealaltă ăsta era în partea opusă de ăsta de ulei. Da, la asta din păcate am mișcat la pistonul 3 cum ar veni, primul de la distribuție. Da, e numărul 3, că se numără de la cutie la franțuzești. Pistonul 1 e la cutie, încă nu l-am desfăcut. Ăsta din păcate n-am verificat cum era. Am învârtit un pic de el, am uitat să fac treaba asta, să verific în ce poziție era. Da, ce să zic, baftă. Deci asta e consumul de ulei. Consumul de ulei, în special de aici vine. Segmentul de ulei nu poate șterge cămașa pistonului și rămâne ulei aici pe care îl comprimă și îl arde odată face combustie cu benzină și aer. Asta e în rest. Pare că e un motor reușit. Servisat distribuția cureaua, asta trebuie schimbată. Asta a fost schimbată acum 20.000. Arată foarte bine. Servisată la 40.000, spun specialiștii, pentru că se poate vedea în sorb. Să vedem ce e în sorb. Să vedem. Frumos, regulamentar. Mizerie adecvată. Asta e de la cureaua veche, pot să garantez. O să dau jos sorbul să-l curăț. În rest arată bine, adică vibrocheanul e ok. Nu sunt zgârieturi, nu e nicio problemă. Pompa nu trebuie demontată. Așa arată aici. Rămâne cutia acolo, cu planetare, cu tot. Aici n-am putut să desfac. N-am mai stat să tai, n-a fost nevoie. Și planetarele rămân. Da, cam asta e.